Bună ziua, bună ziua, bună ziua. Scuzați că a durat prea mult. Azi vreau să ne jucăm Roblox. Și... Așa. Ce joc după Roblox e cel mai tare? Eu cred că știu. Da, hoțul. Unde-i hoțul? Hoțul. Hoțul, aici este. Da, câteodată ne scoate după joc. Așa, sunt singur aici. E un om care trebuie să-mi zică ce să fac. Nu știu ce citesc în engleză. Așa. Ne urcăm pe mașină, ne urcăm pe scară, ne urcăm pe acesta și lelele. Așa. Jocul acesta e foarte tare, dar la un nivel nu am trecut niciodată. E prea greu un nivel. Acesta nu e greu, dar tot nu pot să-l trec din prima, doar câteodată. Așa cum acesta chiar că nu pot din prima niciodată. Oh, acum am putut. Ei, cred că sunt cu voi. Așa. Așa, foarte bine. Ce făcea omul acela acolo? Ce făcea acolo? Așa, ce făceai tu acolo? Bine, urcă. Ei! Așa, și așa. Ce bine e doar să... Alo, face asta. Știi? Dacă știți jocul acesta, dați un like. Dacă nu știți, abonați-vă. Ce? Fata aceea cum s-a teleportat? Și aceasta cum s-a teleportat? S-a teleportat. Ia cum fac. Hopa! Acum nu putem, e închisă. Și o să mergem pe aici. Iapa! Hopa! Oh, no! N-am fost atentă. Așa, hai.